clasei Regină, clasa 12. Eu zic că da, trebuie să fim și noi pregătiți și mai durează doar câteva momente și vom avea parte de plecare pentru clasa spectacol autocrossului național. Sunt foarte curios să vedem dacă Pavel Simin, venit tocmai din Israel, va reuși acolo să păstreze interiorul. Vine să iată din ce în ce mai multe nume internaționale alături de autocross și pe bună dreptate. Maxim Josan, președent și el cu Audiul albastru. Pleacă pe ultimul din această cursă, dar după cum ați văzut, tot din acest start nu este important. Noi ne pregătim acum de plecare. Excelentă pentru Vadim Vasiu. Probleme, iată însă, și cred că avem parte de un start curat. Da, avem parte de steag roșu și cel mai probabil că unul din sportivii campionatului de autocross a plecat acolo mai repede. Și iată cât de mult înseamnă experiența pentru Vadim Vasiu. A văzut din prima travelurile arborate de către oficiali. Trebuie să vă anunț că eu nu am informații în moment real. Ceea ce văd eu, vedeți și voi, dar având în vedere că ne aflăm în zona de start, cel mai probabil că unul din piloții acestei categorii a avut parte de un start curat și vom avea parte de o nouă plecare pentru sportivii clasei 12. Ultima intrare de calificări a acestui weekend spectacol. După care vom trece în mod oficial la concurs.